Bună seara și bine v-am găsit la cea de-a doua ediție Vrei să fii milionar? Tema acestei seri, istoria relațiilor publice. Regulile jocului. Întrebarea se adresează fiecărui participant. Cunoscătorul răspunsului va apăsa butonul roșu. Fiecare participant are dreptul la o încercare de răspuns prin intermediul variantelor ajutătoare. Fiecare răspuns corect valorează 3.000 de lei. Înainte de toate, să facem cunoștință cu participanții noștri. Doamna Izabela Vodă, consilier în relații publice. Dr. Cristian Stancu, profesor universitar la Catedra de Relații Publice de la Universitatea din Roma. Și nu în ultimul rând, Maria Țepuș, studenta Facultății de Comunicare și Relații Publice, SNSPA București. Să aplaudăm! Să nu uităm, ai carte, ai parte de bani. Acum este timpul să dăm drumul concursului. Rog colegul meu să-mi dea lista cu întrebări. Mulțumesc. Prima întrebare. În ce an a fost folosit pentru prima dată termenul de relații publice și în ce context? 1908. Raport lunar al companiei American Telephone and Telegraph. Îmi pare atât de rău, acest răspuns nu este corect. Este vorba de raportul anual al companiei American Telephone and Telegraph. Dar ai fost foarte, foarte aproape de răspuns. Să trecem la următoarea întrebare. Noua profesie prezentată de Edward L. Bernays în cartea sa, Cristalizarea opiniei publice, din 1923, este... Consilier în relații publice. Felicitări! Acest răspuns este corect! Ai câștigat 3.000 de lei! Următoarea întrebare. În ce an este publicată în Public Relations Review cea mai amplă definiție aparținând Rex v. Harlow? 1976. Felicitări, domnule doctor! Unde are loc prima reuniune a asociațiilor profesioniștilor în relații publice? Ce variante? Doamna Izabela, variantele de răspuns sunt A. Sydney, B. Ciudad de Mexico, C. Paris sau D. New York. Aleg varianta B, Ciudad de Mexico. Mai exact, în anul 1978. Excelent răspuns! Următoarea întrebare. Cele 4 modele ale relațiilor publice aparținând lui James E. Gruanic și Todd Hunt au apărut în anul 1984. Foarte bine! 1984 este răspunsul corect. The Boston Tea Party este o strategie de comunicare aparținând lui... Simon Adams. Din nefericire, nu acesta este răspunsul corect. Este vorba despre Samuel Adams. Îmi pare atât de rău, ați fost foarte aproape. Următoarea întrebare. Promotorul modelului impresariat publicitate aparținând anilor 1850 este... P.T. Barnum. Așa este, P.T. Barnum. Văd că vă luați revanșa, domnule. Adevărul ca singură opțiune de succes pe termen lung în comunicarea publică este un principiu enunțat de... Aleg variante. Maria. Variantele sunt A. James E. Gruanic, B. Ivy L. Lee, C. Samuel Adams și D. Amanda E. Cancel. James E. Gruanic, nu. Ivy L. Lee, posibil. Samuel Adams, nu, pentru că a pus accent pe tehnici, procesul de comunicare și de dezvoltarea culturii comunicaționale. Și Amanda E. Cancel, cu siguranță nu. Aleg varianta B, Ivy L. Lee.
Foarte bine, Maria. Te-ai bazat pe instinct și ai câștigat încă 3.000 de lei. Să trecem la întrebarea cu numărul 9. Modelul informării publice, dezvoltat de Ivy Lee, a apărut în anul 1900. Foarte bine, doamna Izabela. Ați câștigat 3.000 de lei. Întrebarea cu numărul 10. Modelul bidirecționat simetric este utilizat la ora actuală în proporție de... Aleg variante. Variantele, domnule doctor, sunt A. 100%, B. 50%, C. 15% și D. 20%. 100%. Cred că glumiți. 50% ar fi bine. Oscilez între 15 și 20. Să fie 15. Foarte bine. Acesta este răspunsul corect. Definiția. Relațiile publice sunt participarea activă la construirea socială a semnificațiilor, aparține lui... Joyce Gordon, mai exact în 1997. Felicitări, Maria! Prima întrebare, cea care va decide soarta participanților, este: în ce an apare teoria celor 3 I? 1999 și aparține lui James G. Hutton. Răspuns corect! Avem și clasamentul final. Domnul doctor, ați reușit să strângeți 9.000 de lei. Doamna Izabela Vodă, aceeași sumă. Însă câștigătoarea serii noastre este Maria Țepuș și pleacă acasă cu 12.000 de lei. Felicitări! Și acum să amânăm premiul câștigătoarei. Felicitări, Maria! Mulțumesc foarte mult! Aici se încheie ediția din seara aceasta, dragii mei. Vă aștept joia următoare la aceeași oră. Sunt Virgilia Ianțu și vă doresc numai bine. Și nu uitați, ai carte, ai parte de bani. La revedere! 1908, raport lunar al companiei American... 1984. Și nu în ultimul rând, Maria Țepuș, studentă Și nu în ultimul rând, Maria Țepuș, studenta Facultății de Relații Publice și Comunicații. Și nu în ultimul rând, Maria Țepuș, studenta Facultății de Relații... 100%. Cred că glumiți. 50% ar fi bine. De 15 și 20. Aleg 20.